Bună ziua, doamnelor și domnilor! Astăzi dăm start unui nou ciclu de emisiuni cu genericul mai aproape de Uniunea Europeană. Aici veți afla ce înseamnă și cum funcționează Uniunea Europeană. Vă vom spune care sunt beneficiile integrării europene, veți înțelege care este rolul fiecărui om în parte, ce beneficii, dar și ce responsabilități va aduce cetățenilor moldoveni procesul de integrare europeană. Așadar, tema emisiunii de astăzi este cum funcționează Uniunea Europeană. Invitații mei de astăzi sunt Iuri Cărbune, economist, care și-a făcut studiile de licență și master în Uniunea Europeană, om de afaceri din raionul Nisporen, persoană care a locuit timp de 17 ani în Uniunea Europeană, și domnul Constantin Ghilețchi, un jurnalist cu experiență care a locuit în Uniunea Europeană timp de 12 ani. Bună ziua și bine ați venit în studioul Albasat! Bună ziua! Așadar, ați locuit în Uniunea Europeană foarte mulți ani. Ce înseamnă pentru dumneavoastră Uniunea Europeană? Domnule Cărbune. Din punctul meu de vedere, Uniunea Europeană reprezintă vârful de lance a dezvoltării umane în momentul de față. Este locul unde sunt respectate și garantate drepturile fundamentale ale omului, locul unde nivelul de trai, speranța de viață este ridicată și locul unde vreau să văd țărișoara mea, Republica Moldova, în cel mai scurt timp acolo. Domnule Ghilețchi, pentru dumneavoastră, ce înseamnă Uniunea Europeană? Pentru mine, ca un om care am trecut mai mulți ani ziaristic în Republica Moldova și mai ales în raionul Nisporeni, am fost nevoit să plec și eu în căutarea unui loc de muncă în țările europene. Și sincer să vă spun, nici până astăzi nu-mi pare rău că mi-am găsit un loc și am fost înțeles de acei oameni care au trecut ca și noi cândva prin greutățile pe care le avem noi la moment. Am fost în Portugalia, după ziaristică am făcut construcții și... Ați fost prin multe țări, ați vizitat Uniunea Europeană, dar ce înseamnă pentru dumneavoastră Uniunea Europeană? Din propria experiență, vă spun sincer, m-am simțit foarte bine alături de și angolani, și portughezi, și spanioli, fiindcă nu este o deosebire între popoare, între națiuni, dar este o stimă. Și cu munca noastră, noi am contribuit foarte mult la construirea unei noi societăți în Portugalia și nu numai, și în Spania. Și mă bucură faptul că odată cu apelarea și semnarea acordului cu Uniunea, de asociere cu Uniunea Europeană, ăsta este un pas pentru viitorul nostru și nu numai al nostru, dar copiilor, nepoților și strănepoților. Așa că aș vrea nu că să conving, dar să îndemn pe toți compatrioții să înțeleagă corect ce înseamnă comunitatea europeană. Este o comunitate unde se respecte drepturile omului, unde este o atitudine foarte serioasă față de tineri, de bătrâni, de toți ce ne înconjoară și ne apropie. Sincer să vă spun, eu am rămas foarte uimit ce atitudine au față de bătrânei. Au case de unde sunt îngrijiți foarte bine. Ajutorul, asistența medicală e acordată la foarte mare nivel. Tratament gratuit, tot. Cum funcționează Uniunea Europeană înseamnă cine adoptă deciziile la nivelul UE și cum sunt adoptate aceste decizii. Nucleul acestui proces decizional îl reprezintă instituțiile europene, precum Parlamentul, Consiliul și Comisia Europeană, despre care probabil ați auzit deja și mai sunt și altele. Pentru a prezenta modul de funcționare a UE, vă prezentăm în continuare un subiect despre modul în care funcționează Uniunea Europeană. Nucleul Uniunii Europene îl reprezintă statele membre, cele 28 de țări ale Uniunii și cetățenii acestora. Trăsătura unică a UE este aceea că, deși acestea sunt țări suverane, independente, o parte din suveranitatea lor a fost pusă în comun pentru a obține putere și a se bucura de avantajele date de dimensiune. În practică, prin punerea în comun a suveranității se înțelege că statele membre deleagă anumite puteri de decizie unor instituții comune pe care le-au creat, astfel încât deciziile cu
privire la probleme specifice de interes comun să poată fi adoptate în mod democratic la nivel european. Astfel, UE se situează între sistemul complet federal întâlnit în Statele Unite și sistemul liber de cooperare între guverne specific Organizației Națiunilor Unite. Uniunea Europeană a realizat foarte multe de la înființarea sa în 1950. A creat o piață unică pentru produse și servicii, care acoperă 28 de țări cu 500 de milioane de cetățeni liberi să se deplaseze și să se stabilească unde doresc. A creat moneda unică euro, care a devenit o importantă monedă la nivel internațional și care face piața unică mai eficientă. UE este de asemenea cel mai mare furnizor de programe de dezvoltare și de ajutor umanitar la nivel mondial. Acestea sunt doar câteva dintre realizările de până acum. Privind în perspectivă, Uniunea Europeană depune eforturi pentru ieșirea Europei din criza economică actuală și se află în avangarda luptei împotriva schimbărilor climaterice și a consecințelor acestora. Deoarece intenționează continuarea extinderii, ea ajută țările învecinate să se pregătească pentru aderarea la Uniunea Europeană și creează o politică externă comună care va avea o contribuție semnificativă la extinderea valorilor europene la nivel mondial. Succesul acestor ambiții depinde de capacitatea de a adopta decizii eficace și prompte și de a le pune în aplicare în mod adecvat. Domnule Cărbune, credeți în viitorul european al Republicii Moldova? Cred categoric în viitorul european al Republicii Moldova, pentru că acolo ne este locul, acolo suntem și din punct de vedere geografic și cultural și acolo trebuie să fim și cu toate instituțiile. Sunt fericit că în sfârșit, în ultimii ani, s-a găsit voință politică și mai ales la noi în Moldova și în Uniunea Europeană și a început procesul de integrare europeană cu pași mai rapizi și vedem o serie de rezultate în ultimii 2 ani pe care unii sceptici spuneau că sunt basme. Dar aceasta este realitatea. S-au făcut progrese mari în majoritatea domeniilor țării noastre. Domnule Ghilescu, dumneavoastră, credeți în viitorul european al țării noastre? Eu foarte mult cred. Fiindcă deja mulți moldoveni, mulți colegi cunoscuți s-au angajat și muncesc în comunitate europeană. Am foarte mulți cunoscuți care au fost buni medici aici, au plecat în Portugalia peste o perioadă de timp și au echivalat diplomele și dau dovadă de foarte bune cunoștințe și stimă din fața portughezilor. Avem și specialiști în construcții care deja muncesc și au succese. Avem copii foarte deștepți care studiază în Portugalia și nu numai. Și au succese la fel și în sport și în învățământ. Și de aceea eu socot că mulți deja s-au integrat. Dar când credeți că se va integra Moldova? Peste cât timp? Totul depinde de noi care am rămas aici mai mult în țară. Eu sper că în cel mai apropiat timp ar trebui să facem pasul acesta, să lămurim tuturor locuitorilor, începând de la mic la mare, ca să înțeleagă care este viitorul. Fiindcă dacă ne divizăm, cum încearcă unii, să divizăm Republica în mai multe republici sau subdiviziuni ale națiunii noastre, este un pas greșit. Noi trebuie să fim o Republică unică. Deși unii se mai stăruie să ne destrame, dar trebuie noi să muncim împreună și să optăm pentru un viitor mai bun. Și totuși când vedeți viitorul? Integrarea nu e, domnule Cărbune, dumneavoastră când vedeți? Totul depinde de noi, știți? Dacă noi vom munci la toate nivelurile, dacă vom munci și ne vom strădui să ajustăm toate domeniile, pentru că nivelul de trai în Uniunea Europeană este ridicat. Noi, ca să-l ridicăm, trebuie să facem reforme în mai multe domenii, cum ar fi educație, justiție, poliție. Deja multe reforme au început, dar pentru a le desăvârși, mai avem de lucru. De aceea, dacă vom pune umărul fiecare dintre noi, fiecare la nivelul său, vom ajunge în Uniunea Europeană. Cel mai optimist termen ar fi ca în 2017 să fim membru candidat și în 2020 să realizăm acest vis al nostru să intrăm în Uniunea Europeană. Dar totul depinde de noi. S-au făcut multe lucruri, dar mai sunt multe de făcut.
Ce beneficii oferă integrarea Republicii Moldova în UE față de Uniunea Vamală? Am intrat în posesia unei cercetări făcute de Asociația pentru Politică Externă din Republica Moldova, unde am văzut care sunt comparațiile la diverse criterii, la diverse parametri. Și aș vrea pentru cei care ne ascultă să dau doar câteva exemple. De exemplu, piața Uniunii Europene reprezintă 500 de milioane de consumatori, de locuitori, pe când Uniunea Vamală reprezintă 165 de milioane. Deci Uniunea Europeană este de 3 ori mai puternică din punct de vedere, mai mare din punct de vedere a numărului consumatorilor. Deci o piață de desfacere mai mare. Produsul intern brut total a Uniunii Europene reprezintă 15,3 miliarde dolari SUA. A Uniunii Vamale 2,74 miliarde de dolari. Deci rezultă că PIB-ul total a Uniunii Europene este de 5,6 ori mai mare decât a Uniunii Vamale. PIB-ul pe cap de locuitor în Uniunea Europeană este de 34.000 de dolari pe cap de locuitor, pe când în Uniunea Vamală este la mai puțin de jumătate, 14.800. Iarăși, un alt criteriu foarte important este comerțul exterior. Comerțul exterior al Uniunii Europene este de 3,7 trilioane dolari SUA, pe când a Uniunii Vamale este de un trilion. Vedem că și la acest capitol Uniunea Europeană are un avantaj. Mai mare comerțul de 3,7. Diferențele sunt foarte mari. Diferențele foarte mari. Capitole. Mai sunt câteva criterii pe care aș vrea chiar să le menționez, da, ca oamenii să cunoască. Investițiile anuale interne. În Uniunea Europeană 2,88 miliarde dolari SUA, în Uniunea Vamală 600 milioane. Deci în Uniunea Europeană de 4,7 ori mai mare. Cheltuielile anuale în cercetare și inovare. Deci europenii investesc 240 de miliarde de dolari SUA în cercetare și inovare, pe când Uniunea Vamală 15,3 miliarde. Asta ce înseamnă? Că Uniunea Europeană investește de 15,6 ori mai mult în cercetare. Deci vedem puterea Uniunii Europene. Investițiile directe străine în Uniune. Investițiile directe în Uniune sunt de 7.972 de miliarde, pe când în Uniunea Vamală de 435 de miliarde SUA. Deci vedem de 18 ori mai mari investițiile directe străine în Uniunea Europeană. Ce spune asta? Spune că există stabilitate, există legi care se respecte și se garantează proprietatea privată. Pe când în Uniunea Vamală totul este relativ. Investiții directe străine în străinătate. Vedem și aici că puterea Uniunii Europene este mult mai mare decât puterea financiară a Uniunii Vamale. Uniunea Europeană investește 9.524 de miliarde, pe când Uniunea Vamală 330 de miliarde. De 28,7 ori mai mari sunt investițiile Uniunii Europene. Deci vedem cât de mare este puterea financiară a Uniunii Europene și în comparație cu cea a Uniunii Vamale. Acum putem să amintim și salariul mediu. Un salariu mediu în Uniunea Europeană este de 2.500 dolari SUA, pe când în Uniunea Vamală de 750 de dolari. Pensiile, iarăși, dragi cetățeni, pensiile sunt cu mult mai mari în Uniunea Europeană. Veți beneficia de pensii mult mai mari. Pensia reprezintă 1.700 de dolari SUA pe lună, pe când în Uniunea Vamală 150 de dolari. O diferență foarte mare. De aceea, stimați domni, pentru că mâine poi mâine mulți dintre, chiar și noi, vom fi la pensie. De aceea trebuie să ne așternem bine ca să dormim bine. Trebuie să tindem spre Uniunea Europeană. În ceea ce privește tinerii, bursa unui tânăr este de 500 de dolari SUA pe lună, pe când în Uniunea Vamală 150. Iarăși, o diferență mare și o stimulare a tinerilor foarte consistentă. Și un criteriu care nu este deloc de neglijat este speranța de viață. Speranța de viață în Uniunea Europeană este de 75 de ani, pe când în Uniunea Vamală 63 de ani. Vedem o diferență de 12 ani. Deci vom trăi și mai mult. Vreți să trăiți mai mult? Haideți să mergem în Uniunea Europeană. Diferențele sunt foarte mari, atât bineînțeles. Și beneficiile. Da. Aș vrea să mai menționez și un criteriu, numărul de deținuți la 100.000 de locuitori. Numărul de deținuți la 100.000 de locuitori în Uniunea Europeană este de 97 de persoane, pe când în Uniunea Vamală de 569. Vedeți ce diferență mare. Deci criminalitatea și celelalte chestii e mult mai mare în Uniunea Vamală și mult
mai bine la acest capitol Uniunea Europeană. Deci eu cred că un om sănătos, așa, își dă seama că despre beneficiile integrării Uniunii Europene sunt mult mai mari decât beneficiile, în ghilimele, în Uniunea Vamală. Da. Vă mulțumesc, domnule Ghilesc, în opinia dumneavoastră, care sunt beneficiile integrării Uniunii Europene? Eu, din ceea ce a spus domnul Cărbune, aș vrea să mă adaug, fiindcă sunt persoana care am rămas într-un moment fără muncă și rămânând fără muncă trebuia să fiu luat la evidență la Bursa Muncii. Când ați fost, când vă aflați în străinătate? Da, desigur, eram în Portugalia și s-a terminat obiectul de construit și mi-au dat îndreptare la Bursa Muncii. Prima dată mi-au acceptat pe un an și 8 luni cu un salariu, să spun așa, minim de 420 de euro. Pentru mine a fost o surpriză, spun, deși era parcă abstract să nu faci, să nu muncești și să ai o astfel de indemnizație. Pe lângă astea mai găsam de muncă și, așa, să o spun pe de-a dreptul, pe șleau, ilegal, dar munceam. Fiindcă și acolo prețurile sunt ridicate și cu banii ăștia tot nu o poți duce. Dar comparativ cu ceea ce e la noi la moment, e o atitudine foarte, foarte bună și serioasă față de toți oamenii care muncesc, sunt stimați, renumerați și protejați de stat. Asta aș dori o să fie și la noi. Dar sper că odată cu integritatea în comunitatea europeană, o să ne pună condițiile care o să fim datori, să le îndeplinim și să ajungem la același nivel la care sunt compatrioții acei din alte țări, din comunitatea europeană. Ce face și cum respectă Republica Moldova angajamentele europene, domnule Cărbune? Republica Moldova face tot posibil și guvernul actual face tot posibil ca cât mai multe reforme să fie aplicate. Deci se fac reforme. Se fac reforme în educație. Există noul cod al educației. Se fac reforme în justiție. Vor fi salarii mai mari cei care activează în justiție, dar vor fi și cerințe mai mari. Se fac reforme în poliție. Vedem că atitudinea poliției deja nu mai este miliție, dar este poliție. Atitudinea e un pic altfel. E clar că mai este de lucrat, dar mergem pe drumul cel bun. În sănătate, iarăși, se fac investiții în diverse aparate. În toate domeniile se mișcă. Sunt vreo 25 de domenii pe care noi trebuie de-a lungul, pe parcursul integrării, să le aducem la standardele Uniunii Europene. Nu se face clar că peste noapte, dar se fac, se investesc foarte mulți bani europeni și oamenii de bună credință din țara noastră pun umărul ca noi cât mai rapid să atingem acest deziderat, apropierea de Uniunea Europeană și de nivelul de trai al Uniunii Europene. Domnule Ghilesc, Republica Moldova respectă angajamentele europene? Eu socot pentru momentele respectă, dar trebuie să fie mai mult respectate și mai cu mult entuziasm să muncim în această direcție. La un concurs internațional la București, unde au participat 19 țări, vinul din Nisporeni au luat o medalie de aur. Asta deja e un succes pentru noi și un viitor, pentru o republică, așa să spun pe de-a dreptul, nu prea mare, pentru o comunitate europeană, e un început promițător și foarte bun și salutabil. Și unde există lacune? În ce domenii se respectă mai puțin angajamentele europene? Ați menționat la început că mai avem de lucrat în unele domenii. Mai avem de lucrat în privința legislației, chiar și în Parlament, să muncească o leacă mai operativ și mai cu gândire, să nu se gândească și să se pareze pentru interese politice, dar pentru interesul poporului, a Republicii. Nesoluționarea problemei transnistrene rămâne un obstacol pe calea integrării europene? Clar că ar fi fost mai bine ca să nu există acest conflict pe Nistru sau problema transnistreană, dar nu poate să ne împiedice această problemă în procesul de integrare în procesul, Uniunii Europene. Categoric. Nu este un impediment. Dacă la noi noi ne vom face temele, aici se va ridica nivelul de trai,
fiți siguri că rezolvarea problemei transnistrene va fi ușoară. Eu vreau să vă spun că 50% din exporturile, așa zise, Republicii Transnistrene sunt făcute către Uniunea Europeană. Deci ei sunt dependenți de Uniunea Europeană și au multe beneficii de acolo. Plus, odată cu liberalizarea vizelor, eliminarea vizelor, beneficiază și cetățenii din Transnistria. Doar trebuie să-și facă un pașaport biometric și au și ei aceleași avantaje. Vreau să vă spun că foarte multe persoane din Transnistria au chiar și afaceri în Uniunea Europeană, au copii care învață acolo, ei sunt legați acum și de Uniunea Europeană destul de mult. Așa că eu cred că nu este o problemă majoră, se poate rezolva, numai că noi trebuie să ne facem temele ca să ridicăm nivelul de trai și să fim atractivi pentru cei din Transnistria. Domnule Ghirescu, problema transnistriană rămâne un obstacol pe calea integrării europene? După părerea mea, eu cred că nu e un obstacol. Odată cu aderarea la comunitatea europeană, eu sunt sigur că acei oameni care înțeleg ce înseamnă comunitatea europeană, nu cu multe, să spun așa, rugăciuni sau convingeri din altă parte, dar o să simtă singur necesitatea de a se integra. Fiindcă odată ce treci, numai să treci din România încolo, vezi cu toată altă viață, altă atmosferă. Nu vedem, iată să vă spun sincer, nu de mult chiar am discutat cu unii colegi care, așa, soarta i-a impus să plece la muncă la Moscova și când am auzit că niște cuvinte așa, că au stat în cuște după gratii, Doamne ferește, să fie așa ceva peste hotare, asta e ceva anormal. Un om care se duce să câștige un ban pentru o existență și dacă el nu are documentul necesar unde le refuză și nu-i recunosc, să-l pui tu să plătească amendă și să-l ții închis ca pe un, nu mai spun eu așa, pe de-a dreptul. Asta e o rușine pentru. Da, e urât. Da. Dar asta e realitatea. De aceea eu socot că toți trebuie să gândească și să opteze pentru o viață mai bună. Dar viața mai bună merge înainte și totul spre apus. Chiar în ziua în care Republica Moldova își sărbătorește independența, a fost inaugurat gazoductul Iași-Ungheni, prin care Chișinăul își va asigura independența energetică față de Federația Rusă. La eveniment au participat demnitari moldoveni și europeni. Instalațiile au costat 120 de milioane de euro, din care partea română a achitat peste 70 de milioane. Premierul român, Victor Ponta, a spus că fără sprijinul UE, România și Republica Moldova nu ar fi reușit să ducă până la bun sfârșit construcția gazoductului. Chiar de ziua în care Republica Moldova își sărbătorește independența, a fost inaugurat gazoductul Iași-Ungheni, prin care Chișinăul își va asigura independența energetică față de Federația Rusă. Livrarea de gaze naturale va începe săptămâna viitoare, dar gazoductul va funcționa la capacitate totală abia peste 2 ani. Instalațiile au costat 120 de milioane de euro, din care partea română a achitat peste 70 de milioane. Iată, am asigurat o sursă de alternativă. Vorbim despre faptul că într-un an și jumătate, maximum 2 ani, vom avea un sistem perfect interconectat și atunci vom putea cumpăra gaze sau din est sau din vest, de acolo unde vor fi condițiile mai bune. La fel, același lucru facem împreună cu prietenii noștri de la București și de la Bruxelles pe sistemul de interconectare a energiei electrice. Astăzi, în România, energia este mai ieftină cu aproximativ 40%. La rândul său, premierul român, Victor Ponta, a spus că fără sprijinul UE, România și Republica Moldova nu ar fi reușit să ducă la bun sfârșit construcția gazoductului. Cred că prin inaugurarea de azi dăm un mesaj pentru toată lumea și aș vrea să fim prieteni cu toată lumea, dar mesajul să fie foarte clar. Moldova și România, ca să fie cu adevărat independente, au nevoie și de energie, așa cum avem nevoie de toate celelalte resurse. Moldova va cumpăra gaze naturale de la RomGaz și de la RomPetrom la un preț cu 25% mai mic decât cel pe care îl plătim rușilor. În plus, Chișinăul intenționează să cumpere din România și energie electrică în perioada următoare. Domnul ministru Nicolescu a fost la Bruxelles și noi vom aplica categoric obligația de liberalizare totală a prețului la gaze într-un calendar care să se încadreze cu ceea ce am negociat. Altfel, nu facem exces de zel
respinarea oamenilor. Cu toate că despre acest proiect s-a vorbit pentru prima oară în 1998, lucrările au început anul trecut, iar gazoductul a fost inaugurat miercuri cu câteva luni întârziere. Instalațiile leagă Iașul de Ungheni pe sub râul Prut, iar Republica Moldova va realiza în următorii 2 ani conexiunea Ungheni-Chișinău. Lansarea gazoductului Iași-Ungheni este un eveniment istoric pentru că începe procesul de independență energetică a Republicii Moldova față de Rusia cea mare și nedreaptă. De data aceasta vedem că există voință politică pe ambele maluri ale Prutului și atunci când există voință politică există și rezultate. Prin această conductă vor putea fi transportate până la 2 miliarde de metri cubi de gaz pe an, Republica Moldova putând reduce astfel dependența de importurile rusești. Iată, ați urmărit reportajul, ați văzut cât de mult ne ajută Uniunea Europeană pentru ridicarea nivelului de viață al cetățenilor din Republica Moldova. De asemenea, premierul român Victor Ponta a spus că fără sprijinul UE, România și Republica Moldova nu ar fi reușit să ducă la bun sfârșit construcția gazoductului. Dumneavoastră, ce părere aveți, domnule Cărbune? Asta așa este, într-adevăr, fără sprijinul Uniunii Europeane și a României, noi nu am fi putut realiza acest obiectiv strategic. Eu sunt nespus de bucuros că, în sfârșit, am spart gheața, am spart acest monopol rusesc care ne dicta întotdeauna și ne șantaja. Chiar dacă livrările vor fi mici la început, dar perspectivele sunt mari. Și atunci nu depindem doar de o singură sursă, dar avem și sursă alternativă de aprovizionare a Republicii Moldova cu gaz. Va fi mai ieftin la ruși? Vom cumpăra de la ei. Va fi mai avantajos de la europeni? Vom cumpăra din Europa. Nu suntem dependenți. Independența și libertatea este cea mai bună și cea mai scumpă. Sunt nespus de bucuros și vreau să îi asigur pe locuitorii din Sporin că ei vor fi printre primii după cei din Ungheni care vor beneficia de gazul european. Este un lucru extraordinar de important și strategic pentru independența Republicii Moldova. Domnule Ghilețchi, dumneavoastră, ce părere aveți? Eu aș vrea să spun că e un început foarte bun, nu numai în aprovizionare cu gaze, dar la moment se lucrează foarte mult, foarte mult și cu apeductul Prut-Nisporeni. Ăsta e un lucru foarte bun și tot cu susținerea guvernului României se face mult și pentru noi, nisporenienii și numai, probabil cu timpul, și oamenii din sate vor avea posibilitatea să fie aprovizionați cu apă potabilă bună de calitate. Fiindcă vedem ce se întâmplă cu fântânele, nu este apă încolo încoace și pe viitor, asta e un viitor foarte bun și tot se face tot cu ajutorul comunității europene și a vecinilor. Iată, vedem că integrarea europeană este un proces important și benefic pentru comunitatea noastră. Sunteți de acord cu această părere? Da, este foarte important și foarte benefic și aș vrea să subliniez chiar realizările din ultima perioadă care au avut loc. De exemplu, odată cu liberalizarea spațiului aerian a Republicii Moldova, au apărut pe piața noastră mai multe companii de transport aeriene low cost. Ce înseamnă? Că s-a redus transportul aerian cu 35%. Omul poate călători mai mult și unde dorește. Plus, în aprilie a avut loc liberalizarea, abolirea vizelor pentru cetățenii Republicii Moldova în 26 de state plus 26 de state din spațiul Schengen și 3 state, România, Bulgaria și Croația. Deci vedem că acum cetățenii Republicii Moldova pot să viziteze rudele din Spania, Portugalia, Italia cu prețuri reduse și fără a mai sta la cozi la ambasadă pentru a primi vize. Un alt succes major este semnarea acordului de asociere în iunie, care el a intrat în aplicare de pe 1 septembrie. Deci este o mare realizare. O componentă foarte importantă a acestui acord este acordul de liber schimb, zona de liber schimb. Ce înseamnă asta? Aceasta înseamnă că firmele noastre vor putea să exporte marfă fără a se percepe taxe vamale de către Uniunea Europeană și a importa fără a se percepe taxe. Ce înseamnă? Eu pot să vă dau un exemplu din domeniul în care activez. Eu activez în domeniul materialului de finisare. Deci produsele mele pe care eu le voi importa și le voi vinde la cetățeni vor fi mai reduse, cu un 10-15%. Deci plus de asta, cei care exportă
cei care exportă, prețul final a produselor lor la consumatorii europeni va fi mai ieftin, deci va fi mai competitiv, deci vor vinde mai mult. Deci avem numai avantaje. Plus la aceasta, anual, deci va crește că în jur de 3, aceasta ne va asigura o creștere economică între 3 și 5% a economiei naționale. În cel mai scurt timp vor crește relațiile bilaterale cu Uniunea Europeană în ceea ce privește importul, exportul, cifra de afaceri cu 15-20%. Va crește cifra de afaceri. Eu văd numai avantaje și beneficii din acest lucru. Tot de ziua independenței, Iurie Leancă și Victor Ponta au vizitat comuna Mărinici din raionul Nisporeni pentru a vedea cum decurg lucrările de renovare a grădiniței din localitate. Grădinița este renovată cu suportul României, țară membră a Uniunii Europene. Prim-ministrii Republicii Moldova și României, Iurie Leancă și Victor Ponta, au mers de ziua independenței în comuna Mărinici, raionul Nisporeni, pentru a vedea cum decurg lucrările de renovare a grădiniței din localitate. Bugetul total constituie circa 13 milioane lei, 9 milioane 540.000, dintre care este contribuția României. Astăzi la Mărinici, câte lume, câți copii, cât vă dă răspuns la multe întrebări și printre care cele principale, că noi avem nevoie de grădinițe, satul așteaptă grădinițe. Grădinița se construiește, oamenii se uită cu speranță și sperăm că și ne-am zicând, Dumnezeu să ne ajute să o facem la capăt. Capacitatea grădiniței aflate în proces de renovare este de 6 grupe, 150 de copii. În noua instituție vor fi transferați și 50 de micuți din grupele pregătitoare, care în prezent sunt găzduiți în incinta școlii, precum și copiii din satul Heleșteni. În satele Mărinici și Heleșteni locuiesc 2630 de persoane. Satul e viu și asta ne bucură, pentru că investiția atât de mare o să servească mult timp acestui sat. Terminarea construcției planificată februarie-martie, dar dotarea cu mobilier, echipament, amenajarea propriu-zisă selilor și mai departe, mai pot dura un pic, dar domnul primar m-a asigurat că în vara viitoare, deci mai puțin de un an, grădinița va fi funcțională. Comuna Mărinici a rămas fără grădiniță în urmă cu 2 decenii. Instituția renovată urmează să fie dată în folosință în februarie-martie 2015. Este un proiect important pentru raionul Nisporeni. S-au investit foarte mulți bani dați de Guvernul României. Este un proiect important pentru comunitatea de aici, pentru Mărinici. Primarul este foarte activ și văd că lucrurile se mișcă într-o direcție foarte bună și se mișcă repede. Eu, ca locuitor al raionului Nisporeni, sunt recunoscător guvernului Ponta și guvernului Leancă pentru sprijinul major acordat raionului Nisporeni pentru ridicarea nivelului de trai. Precizăm că în această primăvară, guvernul de la București a oferit 20 de milioane de euro pentru modernizarea instituțiilor preșcolare din Republica Moldova. Suma va fi investită în 859 de instituții preșcolare, 130 dintre care vor primi bunuri, iar celelalte vor fi reparate. Iată, ați văzut un alt exemplu de sprijin a țărilor Uniunii Europene. 21 de grădinițe din raionul Sporeni vor fi sprijinite, vor fi renovate, dotate, reutilate. Cum comentați acest sprijin? În primul rând aș vrea să comentez un pic în ceea ce privește grădinița de la Mărinici. Cunosc situația de acolo, îl cunosc pe domnul primar Echim Serghei. Este un primar foarte bun care se zbate pentru comunitate. Măriniciu este o comună care nu are grădiniță, nu a avut grădiniță mulți ani. Acolo natalitatea este cam cea mai mare din raion. Foarte multă lume ar vrea să lucreze la Nisporeni sau să întreprindă diverse activități în agricultură, dar nu pot pentru că nu au cu cine lăsa copiii. De aceea primarul, domnul Serghei, s-a străduit foarte mult, a mers peste tot, cum s-ar spune, și la guvernul Moldovei și la guvernul României și a găsit acest sprijin din partea României. Pentru că noi știm că România acordă 20 de milioane de euro pentru școli și grădinițele din Moldova. Și, mă rog, având o sensibilitate, cei de la guvern, o sensibilitate mai mare pentru Nisporeni, au alocat foarte mulți bani pentru raionul Nisporeni și, în special, pentru grădinița din Mărinici. Ceea ce se face acolo se face la un nivel european și este o mare bucurie pentru cetățenii de acolo. Ei vor putea da copiii la grădiniță, ei vor putea munci ori la Nisporeni, ori acolo în comună, se schimbă nivelul de trai,
lumea este mulțumită și recunoscătoare guvernului României și guvernului Leancă. Pentru că 20 de ani nu s-a făcut nimic și acum se face această grădiniță, dacă ați văzut, o grădiniță mare, va fi dotată cu tot ce e nevoie și oamenii se vor bucura de viață. Plus de asta, se termoizolează foarte multe case în raionul Nisporeni, se dotează multe grădinițe, chiar la Vărzărești, se vor face foarte mari investiții și se pune accent pe viitorul nostru, pentru că și Ștefan cel Mare ne-a spus că Moldova nu este a noastră, ci a urmașilor noștri. Atunci noi trebuie să avem grijă de urmașii noștri, de copiii noștri, pentru că ei sunt cea mai mare bucurie a noastră. Și de aceea se investește foarte mult în educație, în școli, în grădinițe. Domnule Ghilescu, dumneavoastră, cum comentați cazul de la Mărenici? E un lucru foarte salutabil și nu numai la Mărenici, dar mult se face în genere în raion. De la unii constructori am aflat că s-a câștigat un proiect la Milești și din viitorul apropiat o să înceapă conducta de apă de la Bălănești, Milești, acolo, ca să asigure sătenii din satul Milești, probabil cu timpul și Bălănești, cu apă potabilă. E un lucru salutabil, foarte. Și asta tot datorită primelor pași pe care îi facem spre comunitatea și integrarea în comunitatea europeană. Ținând cont de aceste succese pe care le înregistrează Republica Moldova, are dreptul moral țara noastră să meargă la anticamera Uniunii Europene și să ceară aderarea la UE? Avem noi, trebuie să fim îndrăzneți, să insistăm și atunci vom obține ceea ce ne dorim. Pentru că noi dorim un lucru bun. Noi dorim să fim în marea familie europeană, chiar dacă nu suntem pregătiți 100%, acum suntem departe de acest obiectiv, dar eu cred că până în anul 2017 noi vom fi membri candidați, iar varianta optimistă până în 2020 vom fi membri cu drepturi depline în Uniunea Europeană. Trebuie să sperăm, trebuie să insistăm și trebuie să muncim. Domnule Ghilescu? Eu la fel sunt foarte optimist și sper că ai noștri vor reuși împreună, unind toate eforturile, în comun să aderăm neapărat la comunitatea europeană. Uniunea Europeană are la bază statutul de drept. Aceasta înseamnă că fiecare acțiune întreprinsă de UE se bazează pe tratate aprobate în mod voluntar și democratic de toate țările Uniunii Europene. Tratatele sunt negociate și acceptate de toate statele membre și ratificate ulterior de parlamentele naționale sau prin referendum. În continuare, stimați telespectatori, veți vedea ce reprezintă aceste tratate. Tratatele Uniunii Europene. Uniunea Europeană are la bază statutul de drept. Aceasta înseamnă că fiecare acțiune întreprinsă de Uniunea Europeană se bazează pe tratate, aprobate în mod voluntar și democratic de toate țările UE. Tratatele sunt negociate și acceptate de toate statele membre și ratificate ulterior de parlamentele naționale sau prin referendum. Tratatele stabilesc obiectivele Uniunii Europene, normele pentru instituțiile UE, procesele decizionale și relația dintre UE și statele sale membre. Tratatele au fost modificate de fiecare dată când au aderat noi state membre. Din când în când, ele au fost de asemenea modificate în vederea reformării instituțiilor Uniunii Europene și pentru a-i atribui acesteia noi domenii de responsabilitate. Ultimul tratat de modificare, tratatul de la Lisabona, a fost semnat la Lisabona la 13 decembrie 2007 și a intrat în vigoare la 1 decembrie 2009. Tratatele anterioare sunt incluse acum în versiunea actuală consolidată, care cuprinde tratatul privind Uniunea Europeană și tratatul privind funcționarea Uniunii Europene. Tratatul privind responsabilitatea, coordonarea și guvernanța în cadrul Uniunii Economice Monetare este un tratat interguvernamental semnat în martie 2012 de toate statele membre ale UE, exceptând Republica Cehă și Regatul Unit și care a intrat în vigoare la 1 ianuarie 2013 în toate statele membre care au încheiat procesul de ratificare. Acesta nu este un tratat al UE, ci un tratat interguvernamental, iar intenția este aceea de a-l include
în cele din urmă în legislația UE. A fost creat pentru a promova disciplina bugetară, pentru a consolida coordonarea politicilor economice și pentru a îmbunătăți guvernanța în zona euro. În prezent, 17 țări ale UE folosesc euro ca monedă națională. Am revenit în studioul Albasat, deci, stimați invitați, cunoașteți istoria tratatelor. În anul 1950, ministrul de externe francez Robert Schuman a propus reunirea industriei cărbunilor și a oțelului a țărilor din Europa de vest. Ideea lui a fost bună, pe urmă ea a fost inclusă în tratatul de la Paris, unde s-a creat comunitatea europeană, predecesoarea Uniunii Europene. De-a lungul timpului, Uniunea Europeană s-a extins, s-a perfecționat, s-au semnat mai multe tratate. La Amsterdam, la Paris, la Roma, au fost diverse tratate până s-a ajuns la componența de astăzi a Uniunii Europene. De-a lungul timpului, Uniunea Europeană s-a extins, s-a mărit, în componența sa acum sunt 28 de state și principalele foruri de conducere a Uniunii Europene sunt Parlamentul European, Comisia Europeană și Consiliul Europei. Din câte știu, conducerea unei din aceste instituții va fi asigurată de premierul polonez Donald Tusk, ceea ce ne arată Uniunea Europeană că Europa de Est este foarte importantă pentru ei, pentru întreaga Uniune. Ce viitor are Republica Moldova, domnule Ghilețche? Eu sper că este un viitor foarte, foarte bun. Atât pentru noi care suntem mai în etate, cât și pentru copiii noștri, generația care vine din urmă. Și trebuie să fie și orientat spre aderarea, deja am aderat, spre comunitatea europeană. Domnule Cărbune, ce viitor are Republica Moldova? Eu zic că este vorba cânticului, viitorul sună bine. Viitorul eu îl văd categoric numai spre Europa. Categoric, pentru că vorba, mai discut cu... Doar european sau euroatlantic? European, dar nici într-un caz nu putem neglija Statele Unite ale Americii, pentru că sunt anumite conflicte la granița Europei, de exemplu, cum sunt în Africa de Nord, acolo în Tunis, Libia, Egipt, sunt conflicte care afectează interesele Uniunii Europene, dar afectează și interesele Statelor Unite. Și atunci, împreună, Europa cu Statele Unite pot garanta o securitate mai mare și colaborările sunt benefice. Una dintre principalele realizări ale Uniunii Europene este libertatea tuturor cetățenilor de a circula, locui și munci în toate cele 28 de state membre ale Uniunii Europene. Cine adoptă deciziile, ce tipuri de legislație există și cum se adoptă legislația, veți afla din următorul material. Cine adoptă deciziile? Procesul decizional la nivelul Uniunii Europene implică diferite instituții europene, în special Parlamentul European, care reprezintă cetățenii Uniunii Europene și care este ales direct de aceștia. Consiliul European, format din șef de stat sau de guvern din statele membre ale Uniunii Europene. Consiliul, care reprezintă guvernele statelor membre ale Uniunii Europene. Comisia Europeană, care reprezintă interesele Uniunii Europene în ansamblu. Consiliul European definește direcția politică generală și prioritățile Uniunii Europene, însă nu exercită funcții legislative. În general, Comisia Europeană este cea care propune proiecte legislative. Statele membre și Comisia le pun apoi în aplicare. Ce tipuri de legislație există? Există numeroase tipuri de acte legislative care se aplică în moduri diferite. Un regulament este o lege direct aplicabilă și obligatorie în toate statele membre. Nu trebuie să fie transpusă de către statele membre în legislația națională, deși este posibil să apară necesitatea modificării legislației naționale pentru a nu intra în conflict cu regulamentul. O directivă este o lege care obligă statele membre sau un grup de state membre să atingă un anumit obiectiv. De regulă, directivele trebuie transpuse în legislația națională pentru a intra în vigoare. Trebuie precizat că o directivă specifică rezultatul care trebuie obținut. Rămâne la latitudinea fiecărui stat membru, în parte, să stabilească modul în care va realiza aceasta.
O decizie se poate adresa statelor membre, unor grupuri sau chiar unor persoane. Este obligatorie în toate elementele sale. Deciziile se utilizează, de exemplu, pentru a lua o hotărâre cu privire la fuziunile economice produse între întreprinderi. Recomandările și avizele nu sunt obligatorii. Cum se adoptă legislația? Fiecare lege europeană se bazează pe un articol specific din tratat, numit temeiul juridic al legislației. Astfel se determină procedura legislativă care trebuie urmată. Tratatul stabilește procesul decizional, incluzând propunerile Comisiei, lecturile succesive ale Consiliului și Parlamentului și avizele organismelor consultative. În tratat sunt expuse de asemenea condițiile în care este necesară unanimitatea și situațiile în care este suficientă o majoritate calificată pentru adoptarea actelor legislative de către Consiliu. Cea mai mare parte a legislației Uniunii Europene este adoptată prin aplicarea procedurii legislative ordinare. În cadrul acestei proceduri, Parlamentul și Consiliul dețin în comun puterea legislativă. Iată, am văzut cum se adoptă deciziile în Uniunea Europeană, dar aș vrea să vă întreb dacă în Republica Moldova este respectată legislația la nivelul care trebuie și ce beneficii vom avea odată cu armonizarea legislației noastre cu cea a Uniunii Europene? În ceea ce privește legislația noastră, e clar că trebuie îmbunătățită. Trebuie îmbunătățită și adusă la nivelul legislației Uniunii Europene, pentru că în Uniunea Europeană, când se iau decizii, se iau decizii democratice, sunt dezbateri de idei și întotdeauna se ajunge la soluția optimă. Nu ca în cazul Uniunii Vamale sau în Rusia, când dacă Putin a spus ceva, aia e lege. Nu, în Uniunea Europeană nu există așa ceva. Există libertate de exprimare, există democrație și sunt legi care și-au demonstrat viabilitatea și de aceea noi trebuie să armonizăm toată legislația noastră la legislația Uniunii Europene, pentru că ei până au ajuns la nivelul acesta au muncit mult. Nouă nu ne rămâne decât să ne inspirăm din legislația Uniunii Europene, să actualizăm, să facem... Și să aplicăm în practică. Corect. Și să le adaptăm condițiilor noastre din Republica Moldova și atunci totul va fi ok. De asta și am spus că e clar că nivelul Uniunii Europene e mult mai înalt, noi suntem în drum spre Uniunea Europeană. Avem multe de făcut, nimic nu este imposibil și eu cred că într-un timp relativ scurt, dacă există voință politică și sunt oameni interesați într-adevăr ca Republica Moldova cât mai curând să adere la Uniunea Europeană, noi vom face aceste armonizări și în toate sectoarele, fie el economic, fie el social, le vom face și va fi totul bine. E clar că legile noastre lasă mult de dorit, pentru că au fost înainte comuniștii cu interesele lor și cu principiile lor. De câțiva ani încoace, într-adevăr, politicienii sunt mai conștienți și lucrează în acest domeniu pentru a da legi mai bune, într-adevăr, pentru cetățenii acestei țări. Domnule Ghilescu, dumneavoastră, ce părere aveți? Eu aș dori ca să luăm tot ce e mai bun de la comunitatea europeană. Și eu doleanță, spun așa, pur personală, fiindcă noi prea multe partide și mișcări aveam. În Portugalia, de exemplu, pe tot parcursul de când au intrat în comunitatea europeană, sunt 5 partide de bază. Și în toate țările Uniunii Europene. 5 partide. Sunt câteva. În mod democratic se hotăresc toate problemele. Dar nu, peste noapte apare un partid, peste altă, a doua zi... Înainte de alegeri. Și toți promit mare și sare. Toți vor bine poporului. În realitate vedem realitatea. Că își aduc aminte de alegători doar numai în ajunul alegerilor. După ce și-au câștigat mandatele, uită de toate. Poate să duc și la vânătoare, poate să facă și multe alte treburi care nu ar trebui să fie un exemplu bun pentru cei care vin din urmă. La 27 iunie, Republica Moldova și Uniunea Europeană au semnat acordul de asociere. Ce înseamnă acest acord de asociere pentru țara noastră? Domnule Cărbune. Acordul de asociere este un nou început. Este o apreciere a politicii Republicii Moldova, dar și un semn că trebuie să muncim și mai mult pentru a ajunge la nivelul Uniunii Europene. Este un eveniment istoric și suntem recunoscători politicienilor din Uniunea Europeană și din țara noastră.
Aceasta înseamnă că noi tindem, este un semnal clar că Uniunea Europeană nu ne va abandona, Uniunea Europeană ne va sprijini în realizarea reformelor, în investițiile pe care le avem de făcut în drumuri, în școli și în toate domeniile. Este un nou început și, să spunem așa, putem vedea luminița de la capătul tunelului și avem o speranță că într-un timp scurt vom fi și noi membri a Uniunii Europene și plus de asta avem siguranța și, cum să spun, pe care nu are, de exemplu, Ucraina acum. Deci știm că nu vom fi abandonați în caz de o problemă militară sau ceva de genul ăsta. Avem un sprijin la Uniunea Europeană și mai ales la România. S-au făcut mai multe declarații pe seama acordului de asociere, unele optimiste, altele pesimiste. Care este realitatea, domnule Ghelețchi? Eu cred că pesimiștii au fost și vor rămâne. Dar noi, majoritatea, trebuie să fim optimiști și să mergem înainte. Să nu cadem în dispreț și să ne gândim la rău. Dar trebuie să sperăm și să ne stăruim cu toții, de la mic la mare, spre un viitor mai bun, spre o viață mai bună, spre libertatea cuvântului, a gândirii, a tot ce e mai bine, mai bun. Ce sentimente ați avut atunci când a fost semnat acest acord de asociere? Un sentiment de bucurie că în sfârșit, după 23 de ani de independență, s-a găsit voință politică pentru a face acest pas. L-așteptăm de foarte mult timp. Țările baltice vedem acum unde sunt și unde suntem noi. De ce? Pentru că n-am avut politicieni capabili, am avut comuniștii vreo 10 ani de zile la putere, înainte de comuniști au mai fost și alții care tot nu prea aveau tragere de inimă spre Europa și nu prea țineau la acest popor. Pentru că dacă într-adevăr vrei binele acestui popor, vei opta pentru Uniunea Europeană, pentru că acolo nu este locul geografic, cultural și chiar și din punct de vedere beneficiilor economice. Și mă bucur că Uniunea Europeană, deși ea este diversă, pentru că sunt foarte multe țări, ea este unită. Au și un principiu, unitate prin diversitate. Și mă bucur că cei patru piloni a Uniunii Europene, libera circulație a mărfurilor, a serviciilor, a capitalului și a oamenilor, a cetățenilor, va fi implementată 100% și la noi în țară. Eu vă mulțumesc, suntem pe final de emisiune, v-aș ruga să faceți o concluzie pe marginea discuțiilor. Domnule Ghelețchi. Eu cred că e binevenit această discuție și ar trebui atât televiziunea, radio, cât și presa, mai mult să lămurească, să iasă pentru populație. Să explice fiindcă oamenilor ce înseamnă Uniunea da, Europeană fiindcă și mulți care nu sunt înțeleg. Beneficiile integrării. Pentru unii e o sperietoare, care nu înțeleg. În sate sunt foarte puțini ziari. Mulți nu privesc televizorul sau dacă numai așa sunt puțini. Și eu socot că ar fi necesar să mergem, să fim alături de, și de bătrânei, și de tineri, de toți, ca să le lămurim, să înțeleagă ce înseamnă semnarea acordului, ce înseamnă comunitatea europeană, fiindcă mulți nu înțeleg. Cu atât mai mult că nu înțeleg ce înseamnă Uniunea Vamală. Mulți nu înțeleg ce înseamnă asta Uniunea Vamală. Și unii încearcă să lămurească, alții, fiecare în felul lui. Domnule Cărbune, o concluzie pe marginea discuțiilor. Uniunea Europeană ne aduce mult mai multe avantaje decât Uniunea Vamală. Avantaje pentru tineri, pentru cei în vârstă, pentru toate categoriile sociale. Și aș vrea să închei cu vorba unei bătrâne, că cu rușii am văzut cum e, nu e bine. Haideți să vedem cum e cu europenii. Eu vă mulțumesc pentru participare la emisiune. Uniunea Europeană este o organizație extrem de complexă, de aceea ne-am propus prin intermediul acestor emisiuni să vă explicăm cum funcționează Uniunea Europeană. În următoarele ediții veți afla despre politica externă și de securitate a Uniunii Europene. Veți afla ce reprezintă politica comercială și piața unică a Uniunii Europene și multe alte informații despre procesul de integrare europeană. Eu vă mulțumesc pentru atenție, la revedere!